tuturor! Am început luna februarie cu cer acoperit de nori și ploi, însă de astăzi, până aproape de finalul săptămânii, soarele va avea grijă să nu lipsească, ba mai mult ne va duce valori termice deosebit de ridicate pentru această dată. Cerul va fi în general variabil spre senin, nu va mai ninge, iar ploile vor apărea doar izolat. Vântul va prinde putere în zonele montane înalte. Începem cu partea de nord-vest a țării, cu zona Maramureșului, unde astăzi vom scăpa de ploi, cerul va fi variabil spre senin în Satu Mare, cer acoperit de nori în Baia Mare, iar temperatura maximă se va încadra între 11 și 12 grade. Valorile termice au crescut foarte mult și în Crișana. Ieri vorbeam despre precipitații, bine, astăzi cerul va fi mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 13 și chiar 14 grade. Același lucru se va întâmpla și în Banat. Ne vom bucura de o zi frumoasă de februarie, mult mai caldă decât în mod normal această dată. Temperatura maximă se va încadra între 14 și 15 grade. În Oltenia pare că a venit primăvara astăzi, după cum ne anunță meteorologii, vremea va fi foarte, foarte caldă. După cum vedem, cerul mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 16 și 18 grade. În Transilvania, în zonele montane, după cum spuneam și mai devreme, va ploua slab, cerul va fi acoperit de nori atât în Miercurea Ciucă cât și în Bistrița, dar în cealaltă jumătate a teritoriului cerul va fi mai mult senin, temperatura maximă se va încadra între 8 și 14 grade. În Moldova, ieri ploua în nordul teritoriului, bine, astăzi, după cum vedem, soarele va fi generos, cerul va fi mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 11 și 12 grade. Vreme la fel de frumoasă ne aduce astăzi luna februarie și în Dobrogea, după cum vedem, vântul va sufla slab și moderat, iar temperatura maximă va ajunge până la 13 grade. Suntem la fel de norocoși și în Muntenia, după cum ne anunță meteorologii, astăzi luna va fi foarte, foarte frumoasă, cerul mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 13 grade în Brăila și 16 grade în Târgoviște. În capitală de dimineață se înregistrau 5 grade, iar temperatura maximă va ajunge până la 13 grade. Astăzi luna va fi foarte, foarte frumoasă pentru începutul lunii februarie, iar vântul va sufla slab și moderat. Cam atât despre vreme, să aveți o zi excelentă!